interurban la tarif local și ai convorbiri nelimitate în rețea seara și în weekend. Pentru detalii, sună la 1930 sau vino în magazinele Rom Telecom. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi. Te-ai săturat să tot asculți așa ceva? Ți-e dor de muzica românească? Nici nu-ți imaginezi ce aproape e... Numai la Radio Oltenia Craiova, concursul Dăruiești și câștigi. Premiul săptămânal... Radio Reșița 105,6 MHz. Ascultați Radio Reșița, prietenul dumneavoastră. Ce spune-n vorbe dragi, cuvinte dulci, cerul de smarald. Ascultați Radio România Cultural, este ora 9. Radio Jurnal. La microfon Mihai, la Mihai pentru început. Pe scurt, senatorul s-a întors la lucru. Astăzi se deschide